Sunt Marius Bogin, sunt specialist în bucătăria românească, tradițională românească. În sezonul 3, cred că am ajuns destul de mult, până în bootcamp, până în finală, chiar la tartarul de somon. Cum e, domnule, ați mai făcut tartar până acum de somon? Doar de porc. Exact, de vită. De vită. Doar de porc. De ăsta, nu. Ai dat n-am găsit cu cuțitul în tartar. Ai pus ceva deasupra. De 287 de ori că te-am numărat. 5. În sezonul 4, eu am fost defect. Acolo n-am înțeles proba. Nu trebuia obligatoriu să folosești numai sfeclă, doar sfeclă. Da, puteam să-mi combin, da, puteam să-mi combin, dar așa am înțeles. Am venit mai determinat și mai atent. În fiecare sezon le-am gătit șefilor mâncare tradițională românească. În sezonul 6 o să merg pe aceeași idee. O să le gătesc stomac de miel umplut. Băgăm o ceapă. Băgăm un morcov. Cartof. Ardei umplut cu carne de oaie. Carne de miel ținută în baiți. Eu având acasă carmangeria, făcând eu preparatele mele, salam, cârnați, virșli, e normal să-mi placă mâncarea românească. Îi punem un pic de vin. Cât timp stă ăsta la cuptor, o să le pregătesc un sos. Doamne ajută să se facă! Sunt realizat ca și familie, sunt realizat ca și om. Am 2 copii, fata a făcut 18 ani. Și am pe Bogdan, care face 15 ani. Practic, moștenitorul meu de bucătar va fi Bogdan. Am șanse să câștig premiul cel mare. Pentru că-s prea determinat. Îmi lucrez acasă la o cramă pentru fiica mea și tot îi dăruiesc ei. E cu minte, e frumoasă. Anul trecut a scris o carte, Gânduri despre viață se numește cartea. Cel mai dificil moment a fost când am aflat că fata mea e bolnavă. La un an, fetița mea trebuia să meargă în picioare cu merg, când pleacă copiii să umble. Ne-au spus medici, măi, îi hemiparez, nu se poate recupera 100%. Degeaba vreți să operați, n-ai, asta e, de la naștere. O termina clasa 10, merge între a 11-a. Dar i-a rămas mâna dreaptă, mai subțire, mai scurtă, și piciorul, și merge șchiopând. Nu poate să urce scări, nu poate să coboare, nu se poate spăla singură. Știi cum e un copil bolnav, că te marginalizează, să râde de tine, să, bă, handicapat. Odată, la 2-3 săptămâni, se închide în camera ei și stă și plânge și... Pentru asta să știi că și luptă. Să termin acea cramă care eu lucrez la ea de un an de zile și numai nu mai reușesc să o gas să fiu, nu mi-ajung banii. Și atunci am venit să câștig premiul, mă duc, îi termin crama să-i fac și eu un business, o afacere. Dumnezeu vă ajute! Mă fac frumos! Păi, facem pariu că e MBS acolo? Mămăligă cu brânză și smântână. Spanac, spanac cu ou. Da, da. Mamă, dar e și fierbinte. Da, păi, dă trei de unul și... Opa. Nu știu, mă, deci trebuie să... Ia, cred că una de-asta e a ta, Florin. Da, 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 da. Ia, una de-asta e a ta. Stai așa, deci acolo ce avem? Ceva cu... Nu îți recomand să faci asta, că nu știm ce e la interior. E pe bază de usturoi. Ulu. Ia, și una de-asta. Ce faci, mă? Uite-l, mă, că asta știe, mă. Scurge zeama din dânsa. Bă, dar ce? Se scurge zeama din dânsa. Dar cine dracu știe? Asta e o vezică. Vezică? Nu, e burtă. Bă, câta vezică, mă, să aibă? Băi, nu e bine. Inundație, sunteți nebuni. Am făcut crimă de om. Ce dracu? Nu mai dă pe jos. Dă pe sus. Doamne, ce-am făcut aici, bă, nene, bă? Nu mai înțep! E bolnav, bă! Stai, mă, încet. Ce că poate explodează ceva de aici? Cu roșii, mă, e cu... Băi, ce ești, mă? Bă, da, mă, te-a de deasupra, frumos, aranjat.
Stai, bă, niște ciolane, mă. Cartofi. E mielul, mă. Perfect. Cine, mă, să face miel? Dă-mă cuțitul ăla, mă, bă, da. E burtă, mă. Vezi? E miel sau berbecuț? Berbeluș. A? E mic. Oricum e mic, e foarte mic. Cartop. Cote. Băi, dar stai roșii, așa, că avem aici o treabă. Iute. Are o chestie aici. Da, mă, hai să vedem ce e în anunțul. Cătălin, ce mare. Cătălin. Aici, stai așa. Cătălin. Ceva picant. Nu e de la noi din țară. Asta, ba da, asta e românească toată ziua. Cartofi, usturoi, ardei iute, roșii, ardei umplut, cartofi, morcovi, cârnați, pulpă de miel. E rețeta mea. Dar mănânci așa, cam toate au același gust, știi? Corect. Nu mai au băi, Sorine, gustul separat. Băi, Sorine, bine ai mai auzit tu. Bine ai venit, vine încoace. Vine încoace, că dacă... Hai, hai să mănânci. Hai, hai să mănânci, că ți-o să mănânci, că te prindem noi. Hai mă, noi. Că avem mâncare, vine încoace. Stai liniștit, că te prindem. Eu pe parte, eu pe parte. Gata. Iată-n ce-l execută pe ăștia. Unde-i, mă? E aici. Tere, făctăre! Da! Prindă-l, prindă-l! E aici, mă, că l-am face, că l-am prins grațină în spate, bă! Uite-l, mă! Bă, dacă l-am prins, mă, cum l-am prins, iadul, mă! Da! Cine e, mă? Ia aia după cap. Ia, mă, că dacă îmi dă la alergă. Stai, mă, așa, că zic că după Adidas. Nu ia, mă. Cine, mă? Cine, mă? Stai, mă. Cine ești, mă? Eu sunt. Aolea, dar tu cine ești? Frumos să stai. Pașe, că trebuie ori mă trebuie să ne omori. Bine, du-te și cheamă și tu o moarte mai frumos. Tu ai fost și banana, mă? Nu. Tu ai fost și banana? Da, da, mă, după ochi. Ia un mop și ai cu mine. Banana a fost. Ne întoarcem, păi, la ale noastre. Hai să vedem la ale noastre. Gata, la oile noastre, zis, da. Să ne întoarcem la oile noastre. Ai zis că e capră, nu e oaie? Eu am mai auzit de chestii de genul ăsta. Băi, eu nu. Ba, am auzit că se mai gătea în stomac, da. De nu știu ce, dar... Am mai auzit de chestii de genul ăsta și... Am auzit, e din bucătăria veche... Care, mă, veche? Veche, tată, 1800-1700. 2018. Hai să văd. Bă, interesant. Cred că mai trebuia să aleg. Foarte mișto. Ia și puneți, mă. E clar, cred că trebuia să mai stea la cuptor, dar... Alo! Rețeta 2018, nu 1900. 2018, mai asta! Ce faci, mă, băiete, mă? Ce faci, mă, domnule, mă? Păi ce faci? Vă salut. Știi salut. Cum ăsta trebuia tăiat un capac așa să nu curgă. Păi, dar trebuia să păi, nu știu instrucțiuni de folosire. Instrucțiuni de folosire mie. Dacă n-am văzut așa ceva în viața noastră. Auzi, da, de unde ai luat ardei? Din la țăran, din piață. Da, dar păi, să mă ardei, de ăștia mai peste tot. Așa. Nu, ardei proaspăt umplut cu carne de oaie și în carnea, tocată am pus un pic de ardei iute. Așa. Iar cârnația sunt niște viștri. De capră. Da, păi da, mi-a dat seama de ei, mă. Asta a doua oară care am făcut. Am făcut-o prima dată în mai. Știi, da. Cine? Lumacete. Da, unde o vin la mine? Nu, eu am tăiat mielul și bă, vine ăsta la mine. Ce să-i fac eu ta să-l fac praf? Nu, bucătar care a ajuns. Ce să-i fac? Ce, am tăiat un miel? Cum să-i fac? Miel toată ziua, toată lumea face. Hai să-ți spăl stomacul. Și am spălat stomacul, mi-am băgat acolo. Băi, frate, când am văzut ce a ieșit, am zis, nu, că m-am lipit, am pus-o. Păi, Bocine, ia zi-mă, dacă mergi mai departe din echipa căreia dintre noi ți-ai dorit să faci parte. Da, de ce mai întrebi? Păi nu știu, că... Păi de ce la mine? Păi nu știu, tot timpul așa mi-am dorit. Am fost prima dată, am fost la doua oară, am fost la treia oară, acum gata, chiar îl câștigăm de data asta. Pe cine? Pe premiu. Cine? Eu cu șef Cătălin. Ia uite. Ca să câștigi trebuie să ajungi în finală. Păi de asta am și venit aici, să ajung în finală. N-ai cum să ajungi la Scârlătescu în finală. O vorbă foarte greșită ai zis. Nu te supăra, șefule. S-ar putea să ai dreptate și eu să greșesc. Nea, Bogina.